Mulțumesc! Următorul. Bună ziua! Bună ziua, biletul. Stați un pic să-l caut. Uitați biletul și... Ok, și pașaportul. Uitați-l. Ok. Următorul. Copile, unde sunt părinții tăi? Poftim? Unde sunt părinții tăi? Păi cum adică? Sunt major. Ok. Da, mă rog, biletul? Uite-l. Ok, și pașaportul? Aici. Bine, liber. Următorul. Oh. Nici nu mai mă miră. Aici biletul și pașaportul. Da, perfect. Următor. N-am mai vrut să vină să-ți ia și copiii că mine în vacanță. Îmi pare rău, domnule. Luați-vă un psiholog. Uitați. Uitați biletul și pașaportul. Da. Următorul. Aici biletul și pașaportul. Ok. Da, le aveam deja pregătite. Dar sunteți 4 și este doar un pașaport. Nu, avem pașaport comun. Ok, nu știu dacă e legal așa ceva, dar în fine. Bine. Yay! Au! Veniți mai în față, ce așteptați? O, Doamne scumpă, m-am săturat să stau la această coadă. Știu, mamă, și eu. Of, oare putem plăti pe cineva să ne dăm și noi mai în față? Hei! Ce e? Dacă îți dau eu o sumă frumușică de bani, mă lași mai în față? Nu. Da. Salut! Aici este biletul și aici este pașaportul. Ok. Bună ziua. Nu vă puteți îmbarca. Nu avem voie cu roboți. N-au voie roboții. Dar eu nu sunt un robot. Dar ce, ești câine? Da. Ok. Nici nu mai mă uit. Uitați-le. Ok. În sfârșit suntem noi, dragă. Haide. Aici este și biletul și pașaportul. Bănuiesc că aveți pașaport la comun. Da. Și bilet la comun. Ok. Haideți, compo. Bun, și ultimii. Ce mă bucur că o să mergem și noi în vacanță. Bună ziua. Bună ziua. Aici este biletul nostru la comun și pașaportul. Da. Perfect. Ce familie simpatică. Bun. Mi-am terminat tura. Yeee! Super. O luăm de la capăt. Prime! Oh! Bună ziua! Haide să te scanez pe tine, micuțule. Cic. Da. Nu ai nimic. Yeee! Aha! Ia să vedem. Bip. Ce s-a întâmplat? Sunt doar ochelarii, sunt de metal, de aceea bipăie. Ok. Bip. Da.
La fel și ochelarii. Următorul. Ia să văd ce ai aici. Da, ești ok. Următorul. Au. Da, ești ok. Oh, ia să văd. Bip, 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 bip. Bip, bip. Bip, bip. Bine m-ați prins. Of, nu o să pot zbura niciodată cu avionul. Ești ok. Ești ok. Wow, ce faci aici? Bună, nici nu te-am recunoscut. Ce faci? De când nu te-am mai văzut, verișorule. Ok, hai să văd. Și ceva nu mai contează, ești foarte bine. Haide, următorul. Pe tine te știu, vii în fiecare an, dar unde e familia ta? N-am mai vrut să vină. Hai că te știu, ești persoana de încredere. Yay! Bam. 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 Primul. Totul bine? Următorul. Trebuie să verific ce în ghiozdan în primul rând. Nimic. Da, așa. Dar nu reușesc. Gata? Totul perfect. N-ai nicio armă. Perfect. Au! De ce mă tot lovesc? Perfect. Și ultimele? Ba nu, penultimele. Bip, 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 bip. Am face coroana. Bip, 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 bip. Da, tot coroana. Următorul. Și ultimul. Au! Ești ok. Yay, mi s-a terminat tura! Salut! Știu, n-a fost cel mai reușit vlog al meu și îmi pare rău dacă nu prea v-a plăcut, dar o să postez zilele acestea cu ponei, călpieșii, dar și cu ponei, cine știe. Eu am fost Patricia și pe data viitoare, pa! Pa!